Bună și bine v-am regăsit într-un nou filmuleț. De data aceasta vă prezint o rețetă de brioșe cu ciocolată. Dacă vreți să știți modul de preparare și ingredientele, rămâneți alături de mine. Pentru această rețetă vom avea nevoie de următoarele. 300 de grame de făină, 200 de grame de zahăr pudră, ciocolată. Eu am folosit o tabletă de ciocolată cu lapte, am mărunțit-o cam așa. 100 de ml de lapte, 150 de ml de ulei, 2 ouă, un pliculeț de praf de copt, un pliculeț de zahăr vanilat. Într-un bol mai mare adăugăm făina, zahărul vanilat, praful de copt și zahărul pudră și le amestecăm bine. Le amestecăm bine cu o lingură cât să încorporăm bine toate ingredientele. După ce am amestecat bine ingredientele, adăugăm ouăle, uleiul, laptele și amestecăm cât să le omogenizăm și pe acestea. Am terminat de incorporat ingredientele, cam aceasta e compoziția, asta ar trebui să fie consistența, nici prea moale, e potrivită așa cum e acum, cum arată în momentul de față. Peste compoziția asta adăugăm câteva cubulețe, nu multe, pentru că o să adăugăm și peste, deci nu multe. Câteva încorporăm aici, în castron. Uitați, cam așa. Și amestecăm ușor, cât să încorporăm și ciocolățelele aici. Apoi ne vom ajuta de o lingură să turnăm compoziția în tavă sau în formele de brioșe. Dacă aveți formă de brioșă, le adăugați în formă. Dacă nu, eu am o tavă, așa arată. O să pun hârtie de copt să nu se prindă. Imediat revin și cu hârtia de copt pusă. Între timp am schimbat tava, am folosit astea, uitați așa, și le-am pus în tava aragazului. Acum mă ajut de o lingură și voi pune câte puțin din compoziție în fiecare asta. Am terminat de turnat compoziția în forme. Acum mai pun așa câte o bucățică, două de ciocolată deasupra. Punem așa. Apoi dăm la cuptor pentru circa 25-30 de minute. Cam așa. Ele sunt gata când se rumenesc un pic deasupra. Bine, de preferat ar fi să ne mai uităm din când în când la ele, pentru că se fac destul de repede. După 30 de minute am scos brioșele din cuptor, cam așa arată, au și crescut frumos. Vă mulțumesc mult pentru vizionare și vă aștept în continuare să vă abonați la canalul meu, deoarece voi reveni cu rețete simple și ușoare.